Salutare tuturor, eu sunt Weber și acum să facem un nou episod de Stand of 2. Da, îmi pare rău că n-am făcut eu episodul ăla de duminică sau sâmbătă, depinde. Nu prea avem eu așa mare chef, nu-i vorba de chef, dar mai mult vedem la videoclipul ăsta al meu, cel nou, care l-am făcut seara, nu țin minte de ce l-am făcut. În fine, nu țin minte de ce l-am făcut, de ce joc era ăla, nu țin minte. Da, și Brawl Stars cred că era, sau nu știu, nu țin minte. Dar m-am gândit să facem un episodul 1 din Stand Up. Bine, nu-i prima oară care când joc. Ok, hai să dăm bici. Cred că episodul ăla cred că era tot de Stand Up 2, nu țin minte. Da, bravo. Sunt mort. Nu, am fost. Bomba e plată. Fuck. Bă. Primul meci, așa merge să spun eu, câștigat. Primul Red Battle. Să spun așa. I-am dat-o. Și ăsta. Se vede pe hartă unde e. De mes. Ok. Mort. Ce? Unde e bomba? Ok. Bă, dar dă-te și prostul ăsta unde s-a băgat. Mort. Mai sunt doi. Să se ducă unul la B și unul la A. Du-te repede. L-am văzut pe hartă. Tac. Nu era sus.
La B, la B, la B. Repede la B. Hai să luăm pe aici. Mort. Bomb has been defused. Counter-terrorists win. O să merge brocul meu. Unde e, mă? Hai unul acolo. Chiar doi. Mort. Counter-terrorists Mort. win. Nu. Fiu ori un loc. Ce spuneam că e acolo? Mai un. Da, mai sunt fix doi, toți au ieșit. Bă! Ce? Ăla-i. Ia să vedem ce ne-am întâlnit. 520, 30. Bun. Da, guys, uitați că nu știu de unde am eu chestul ăsta, dar am eu vreo aici un chest. Cu să văd și ce are ăsta, cum ar fi. Nu știu. Dar ce sper? Dar ce sper? Să-mi pic asta. De imposibil. Okay. Hai, da. Nu. Ok. Da, guys, cam asta a fost episodul de azi. Nu uitați să ne vedem altă dată, să dați și voi acolo butonul de like. Ce, mă? Da, nu uitați să scrieți butonul ăla de like, să dați acolo un share, un like, un abonare și noi ne vedem data viitoare. Pa!